Eram student în primul an și luasem trenul de ora 3 spre București. Domnea un februarie geros și uscat. Am ales un compartiment gol și m-am făcut comod cu gând să țipesc. Era călduț înăuntru, dar n-a fost chip. La Titu s-a urcat o duduie care tagman în compartimentul meu și a ales să călătorească. Și-a dat jos paltonul și căciula de blană, iar eu m-am îndreptat de spate pe banchetă, să nu par nesimțit. În fața mea, duduia. Mă prefăceam că am ochii închiși, dar o priveam cu interes începând de la pantofi. Abia atunci am început să-mi dau seama ce frumoasă și finuță era. Avea glezne delicate și frumos petrecute una după alta, picioare desenate perfect și poziționate cu mult stil. Îmi ridicam privirea din ce în ce mai sus și vedeam numai frumusețe. Talie subțire, bust de revistă de modă, mâini îngrijite și finuțe, gât de lebădă. Când să-i admir și chipul, hop, m-a prins. Se uita fix în ochii mei și zâmbea. Îmi prinsese șmecheria cu care o analizam. M-am făstăcit, dar chiar și așa am văzut că chipul îl avea încântător, nu doar trupul. Ești timid? M-a întrebat schimbând un râs sincer. Nu sunt, i-am replicat eu, deși eram un timid teribil la vârsta aceea. Hai aici lângă mine să-mi arăți, mi-a zis ea cu o voce care m-a dus cu gândul la Merlin, sexy și subversivă. Și m-am așezat lângă ea. Era din ce în ce mai cald în tren, poate doar pentru mine. Mi-a luat o mână și mi-a așezat-o pe genunchiul ei stâng. Avea ciorapi negri și fini ca o piele de fluture, dacă fluturi ar avea piele. Exact așa a semuit senzația aia. Țin minte perfect comparația, deși îmi era greu să o gândesc. Mirosul de vinilin vechi din compartiment și zgomotul sacadat al trenului, rulând peste traverse, îmi însoțesc și ele până în ziua de azi amintirea acelei dimineți. Mi-a răsfățat mâna un pic mai sus pe picior și poate mă ducea spre tărâmuri și mai îndrăsnețe, dar un dobitoc de navetist a intrat peste noi și s-a așezat la geam. Ea s-a ridicat și mi-a făcut semn să o urmez. A fumat pe hol și mi-a spus că e profesoară la București. M-a sărutat cu un gust de nicotină din toată inima. A închis apoi geamul prin care gerul ne incomoda fanteziile și și-a reluat locul în compartiment. Eu am rămas pe hol tot restul drumului și am privit-o prin geamul maroniu dintre mine și ea. Mi-a trimis bezele de câteva ori. Mi-a zâmbit și a trecut cu limba peste buze ca într-o reclamă la Colgate și chiar și-a arătat un pic mai mult din frumusețele picioarelor când navetistul cel idiot de la geam a țipise. Trenul nu oprise de tot la peronul Gării de Nord când am sărit din el, de parcă mi-ar fi urmărit o urâtă buboasă și mortară cu un topor deasupra capului. Nici acum nu știu de ce am fost atât de speriat și de prost. Îmi place să cred că exact în acest moment, undeva în Titu, o pensionară a învățământului românesc își amintește de băiatul timid dintr-un tren de noapte al anilor 80 și oftează și dumneaei, ca și mine. Profesoară dintr-un tren de noapte, de Sorin Stoica.